Am observat, dragi români, că domnul Grindeanu mă invită luni în ședință de guvern în care să explic plecarea soldaților americani din România. E bine, dragi români, eu prefer să-i răspund aici pe calea internetului, a TikTok-ului, că am văzut că și dânsul are cont de TikTok. Îi răspund așa: băi Grindene, noi am discutat despre reașezări în România. Deci se știa că într-o zi vom ajunge și la acești soldați care consumă foarte multă hrană, nu? Și am decis ca să le tai jumate din hrana lor, din mâncarea lor, drept pentru care au preferat să plece acasă, o parte din ei. Dar nu este un capăt de țară până la urma urmei, că ne vom descurca cu ai noștri aici, cu românii noștri pe care îi reevaluăm și bineînțeles că îi angajăm în cadrul armatei, bineînțeles. Deci sper că mai înțeles, Grindene, da? Și rușinică, cu aur mă chemi în ședință de guvern, în parlament, nu știu unde vrei tu să mă chemi, rușinică. Așa, colegi de coaliție, dă-o în pizda, mă.